Hey, hello, salutarea mea, seara dragi, ce bine v-am regăsit la un nou episod Einstein de Hogwarts Legacy, pentru că mi-a place jocul, e super fain și vouă vă plăcut la o parte din voi, chiar că nu e cea mai mare susținere, adică nu se compară cu alte serii mai fancy din canalul meu, dar, aici e un big dar, e un joculeț fain și merită. Și am rămas data trecută că mai trebuia să ne întâlnim cu Sebastian. După ce ne-am făcut, camera noi, episodul trecut, ne-am customizat-o, ne-am făcut o mini fermă de animăluțe, foarte fain. Episod care, dacă nu l-ați văzut, ar trebui să mergeți să-l vedeți, că am un mare playlist la toate joculețele care le fac playlist-uri și aici mai avem quest-uri, deci midway deck am terminat și acum avem pe Sebastian ca să putem progresa cu hărțulia asta noastră. Și o să fie interesant, deci, o dată. Hai să mergem aici să vedem pe, uite, pe Sebastian. Enjoying the view. Dacă se bucură aici. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists. Deci, de când avei Ranrock pe aici prin zonă, oamenii sunt cam speriați. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them, possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Wand carriers, da. Forbidden from carrying wands. Precisely. Da, deci că goblinii n-au voie să care baghetă, de îi numește purtători de baghetă, ei nu au voie, folosesc magia cu mâinile goale, cum mischievous of the three of us, which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her. Sora lui, am auzit în primele episoade că e blestemată și na. I'll take you to my uncle's. Mergem să vedem, așa, să-i facem o vizită, să vedem dacă e ok. Bun. In the shadow, nu știu ce, bun, hai o dată. Pierdem timpul valoros. Deci ăsta e satul lui natural, e foarte drăguț, îți dai să locuiești în așa ceva. Adică să fii într-o familie vrăjitor, să trăiești în lumea vrăjitorilor, pentru că unii vrăjitori trăiesc cum trăia Harry, adică în lumea cealaltă a oamenilor normali. Să nu le zicem altfel, că ei mai numesc și altfel. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. Da, de ce? There is no cure. Bă, ce mini e ăsta? Și că de ce o să accepte? I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Ok. Am fost să-i ducem o floare, what? Adică putem să încercăm, trebuia să încercăm orice. I'm sorry you had to see that. Ok. If you don't mind, nici măcar nu pot să pestim acolo. Poor Sebastian. Ok. Not the visit he'd hoped for. Da. Îmi place că capa era invers pusă. Să vedem cu... That boy will fray my last nerve. Sunteți ok? Excuse me, Mr. Sallow. Oh yes. Bra, ce față aia abia I asta cu... apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne. Nepotul. Deci... Nothing can be done for her. Nu e taică-s-o, asta e că am înțeles greșit eu. Nothing can be done for it. Nu mai poate să scape nimica. Să fim așa de partea lui, să zice că trebuie să existe ceva. Trebuie să rămâi pozitiv, nu știu. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. Da. If there is a cure, he will find it. Your Da. faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne. Deci e The un goblins blestem, aren't mă rog. likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay Deci să out of the țină world's way. ok și să nu bată capul. Da, speranța poate să e un lucru bun, că aici că e destul de crud. Da, înțeleg point of view, dar
Nu știu. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Okay. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do E if un he pic cam doesn't fix stop. sistemul. Deci Sebastian zice că nu se I poate hope you opri remember what niciodată. I've said. Good day. Gen, Sorry el about zice să se earlier. focalizeze pe... Those bouts of pain are difficult to bear. E ok. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. Deci că e Pain ok. from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Da. Deci ne zi Sebastian despre and I noi. met on my first day at Hogwarts, in the Slytherin common room. Oh, the common room. I adored teasing first years about spotting mermaids through the window. Deci au fost tot But I wouldn't Slytherin. mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home. It's not the cozy retreat it once was. Sebastian Da. mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. Deci nu a vrut să meargă cu I Ranrock. wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me and by Sebastian for thinking he can fix it. Ok, e un pic frustrat, deci nu e rău I neapărat know om. they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian Go see cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. Deci să înțeleagă că nu pot. Da, I'm nu. afraid Tipul e un it's pic really cam up to Sebastian, fixist and și his el. mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. Ok, o lăsăm să dignească. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. Revelio. Aici n-avem că e furat. Ok, nu furăm de la oamenii mei. Ups. Ok, hai de... Will not listen to me. She's my sister. Sorry, sau... Da, băi, How are you doing, de-aia că ar Sebastian? trebui You să... got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my. Ăsta și are scuze pentru unchi sau ăsta? Da. I'll admit, I wasn't expecting him to be so angry. Da. He's always angry. Nu He's been cred. angry since my parents died. A murit, de când au murit părinții lui era He așa. only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem Da, genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Și că nu vrea să creadă Anne's asta. pain is more than physical. Și că It nu e has changed fizical. her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Bine, Come am with me. înțeles. I need to show you where it happened. Bun, hai să vedem ce Ranrock's unde s-a întâmplat. loyalists are capable of so much more than people realize. Hai odată, They bă. should not be underestimated. Îmi explici pe drum, hai, du-te, bubițe. Hai, ară așa ușor. De ce nu se urcă peste astea? Real? Ce caz, mă? Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. Da, au This meritat is where it bătaia. happened. We smelled smoke in the middle of the night. When Aici looked au outside, văzut aici flames fum. were shooting from the estate. Mirosi Before my fum și uncle a and I început să could fie stop her, foc și așa. Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone would be hurt. She came face to face with a horde of goblins. Aici s-a frantically încercat, trying to s-a încercat să stamp out ajute pe the flame. ceva și Suddenly, goblinii ăștia au An văzut-o și icy na. voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Am înțeles. They'll kill for no reason, ok. Și ca să ascunde ceva. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, Hmm. but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Da, ar Might putea be să fie the ceva. only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Deci vedem Perhaps ce, you're right. cine o blesteat-o și dacă Loyalists aflăm ce o everywhere, blesteat-o, they putem do să vedem seem to dacă be avem spending a lot of o time șansă here. și It's likely să o they're hiding something. And ajute. at Rookwood Castle.
Shall we have a look around? Da, hai mai până la locul de acolo. They Revelio. seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations Oh, for wow. everything. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. Deci ceva orari. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I know. O profesor la Hogwarts. Hopa, înseamnă că are sens cu ce ne interesează pe noi. Poate era un profesor din ăla cu puterea de a vedea magia encantă, de care dispunem și noi. Atunci, ar avea sens. Ceva mașinărie, uite aici. Pe un bănuț. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Da, This well looks familiar. familiar. Sebastian, I've seen this before. This house, Sato. the well, the view. What do you mean? Give me a moment. I'll explain in a second. În satul ăsta au fost și... Da, mi-am aminte și eu. Ar trebui să vedeți episodul trecut. Revelio. Să vedem găsim un pensant sau ceva. Ideea e că aici când vei vrăjitori, venit aici și de aici au creat tot. Am văzut vizia asta acum câteva episoade. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Da. Be. But it looks to me as though this was intentional. Și au lăsat aici intenționat. Reparo. De lumea, trebuie să vorbim cu Sebastian. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor. Yep. Acum Hundreds of years ago. câteva sute de ani. What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. Yep. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Deci tipul a devenit Her name Isidora. was Isadora Morganach. Dep. She was one of the keepers. Și era un The keeper. keepers, like in Quidditch. And you found a pensive in the library. I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm Da. not even sure I understand it all yet. Nu, și nu la ca la Quidditch. Not like Quidditch. They call themselves keepers because Trebuie they're protecting protecția some type ceva- of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see Yep. if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. Yep, am găsit ceva. Un porchi, așa îi caută pe noi pe că noi am găsit chestiile astea Ranrock și... is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Yep. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I Da. didn't know you, I think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it? Da, e un pic cam My mult. bad. Nimeni nu ar Point is, crede we chestia both asta. have good reason to search this house. Da, avem motive să You căutăm. for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Da, deci tipii ăștia caută probabil Look at chestia asta. this. Someone piled this here for a reason. Is Yep. it blocking something? Only one way to find out. Vedem Lumos. Unde e? N-am Lumos? Păi nu am Lumos. De ce nu am Lumos? Bun. Pune și tu ăsta aici. Actually... Hai să-l punem aici. Lumos. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Lumos. Tells me they're after something bigger. Da, căută aici ceva. Aici puteți pe pauză să citiți ce vă interesează. Seems these journal entries are from Chiar Isadora's Isadora. travels. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Bă, dar am dat aia jocul direct câte un You're picior. not going to believe this. I can see the Undercroft. What? Yep. Daydream? Because that happens to me too. No. E mai mult de atât. I know it sounds strange, but Honestly,
Nothing you say sounds strange to me Și că anymore. mai să nimic. Fair enough. Ok. I Deci can poți să see vadă the Undercroft through this stone pe sub de wall, Undercroft. as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really Și că nu understand înțelegi it, cum and funcționează. that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is That's that my game. ability allows me to travel through these windows I see. Deci putem să trecem pe ele. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. Deci ajungem la Undercroft. But perhaps best not to tell anyone else Hai să about nu le this for zicem now, despre chestia asta. even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. Păi ușa că putem să băgăm. I'm Prin noi. tempted to hold my breath. Lumos. Bun. Hai să vedem dacă putem trece. Bun, deci ideea e că... Da, am trecut, holy. Ideea e că Why would the door lead us fiecare here? profesor... Sebastian, look. Da. Fiecare profesor avea la el din turn, sau tipul din turn avea intrare în Hogwarts, în chamber room, sau cum îi zicea, map room. Și asta altea Izidora la fel. Și toată lumea, cred că are așa ceva. Și e un fel de hartă oarecum conectată. Ule. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. Lumos. A note. Let's have a look. Revelio. Deci ceva bucățică de Anything hartă. helpful in the note? E ceva, nu A știu, rune symbol. un simbol, I've nu seen știu. similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. Da, are Several legătură. goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? E I posibil. can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces. Și că nu of am it văzut around semne your pe sister. lângă sorsa, dar nu. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. Asta nu înseamnă neapărat că nu e, There's dar still so nu. much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Dar probabil că o să aflăm We'll have to ceva. unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? Ok. You did not. Is Au it avut un connected to our scriptoriu. common room? No idea. Ominous just learned of it. Deci am aflat despre chestia asta, că Salazar, că tipul care a creat casa de Slytherin avea ceva intrări secrete pe aici. Ar merita să ne uităm pe acolo. Așa. Așteptăm până să face întuneric. Vorbește statuia aia cu noi. Ok. Să mergem la oră. Ce oră de astronomie. And your reading is the dragon. Și citesc în tarot. That's exciting, I suppose. E drăguț că ei pot să interacționeze așa între case, că în filme și în care nu prea interacționează, foarte puțin interacționează și asta e partea de nașpa. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. Și ca să nu are legătură Find cu the chestia mysteries asta of the cosmos în jotted cărți. out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. Ok. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Apoi e indianul meu. Femeia mea, de fapt. Bun, deci ne uităm aici cu telescopele. Fiecare are câte un telescop. Still don't have your own? Nu You prea can't be a avem. new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Să ne uităm cu domnul Takar. Here, I can adjust that for No, you. no, bring it into focus on your own. Ok, deci se lasă pe noi. Deci tipul ăsta e la Ravenclaw, e. Bun. Focus exact ca la cameră. Bun. Am înțeles. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But Bun. Professor, it's freezing out.
mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago Bun. on the Auzi, femeia mea very fură same mult curent stars aici. above us. Is that clear? Nu. Toată lumea acolo e ceva de genul, da. Dismissed. No, gata, gata, hai că e frig. Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. Amit. I'm something of an astronomy buff. Yes. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? Da, de n-avem. I have a spare one you could borrow for the rest of term. Hai să fim I așa can't do umili. that, Amit. You might need it. No, really, you can. And I won't. It's my old one. Și că e ăla vechi. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. Da, da, îți dai seama, toată lumea știe, așa. Bun, dă-ne unul rău răpănos și cam așa. Goblin cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is Deci just e înșantat și are Wow, și ceva sticlă făcută de thank you, goblini, e Amit. șmecheras. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards. Deci după ce am adus... După ce aducem... După ce găsim telescopul să aduce la el că el are ceva de ce de citit. Ok. Say no more, fam. Actually pe aici te scoborâm. Revelio. This was his old telescope. Pe... It's practically brand new. Teoretic e nou și e bun. Nu știu asta ce e. Lumos. Revelio. Cum interacționez cu ăsta, nu știm. Bună întrebare, dar în schimb avem un telescop. A pristine night for stargazing. Do not let Lumos. Bun, acum te scoborâm, să ajungem la omul meu. The perfect night for... I have the telescope. It's nicer than I'd expected. Ce drăguț. Offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Mai e ceva. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? Ok, el vorbea despre Just ceva so happens masă I've de been reading astronomie. up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. Că ar putea să fie una aici. I believe we could use it to find hidden constellations. Și putem găsi ceva constelație ascunsă, ok? And you need someone to help find it. Yep. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Da, deci ăștia și stelașe din clubul lui de astronomie și nu găseați pe cea care să-l ajute să găsim masa aia vieții. Bun. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Da. Hai să o rupem, ce să zic. No, not this close to school, Amit. Hai să ne descurcăm. Uite o balalaică din aia. Uite o masă. There's the table. I think you should do the honors. Go on. Revelio. Deci cum o încercăm? Ah, The constellation should appear near the center of your view. bă, de mai vrea. Stargazing is Așa, în sfârșit. Am găsit o harpă, să ce lira, de fapt. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. Bun. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Ok. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. Deci el o să le scrie, noi mai uităm la ele. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest. Și că găsim All prin beckoning păduri. to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever Okay. seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. Că adesea That's ție. quite generous. Thank you. Ce avem un You're telescop? welcome. It has goblin cut glass and a gobbledygook inscription. Da, mi-ai zis asta Practically odată. fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon.
Da. Ok. Deci am fost la o oră. Deci, hai să învățăm cursul ăsta cu profesoara asta noastră verde și aici învățăm despre buruieni de astea și cabbage-ul ăsta dubios. Ok. Oamenii acolo plini de energie și de viață. Așa. Deci asta de ce time skip-uri astea mai mari. Ok, băi, aș vrea să plantez aici alte chestii. Hai să vorbim oricum cu I've asta. completed my assignments, Professor. Deci trebuie să folosim Mandrake-ul, să țipăm și tentacula aia. Deci le poți cumpăra din magazinul de plante și atunci... No. Thank you, Professor. Am mers într-o camp din ăla și am bătut pe ăștia. So you should be ready for a more advanced levitation charm. Bun, aici am învățat Leviosa requires a Gardul bit of Legacy. concentration and a nice graceful Și cu asta ce wand fac? movement. Let's see you try your hand at it. Care e diferența? Nu mai știam așa When tare. executed Ridici chestii mai correctly, puternice? you Mai should be puternice able to oare? pick up boulders as though they were sprigs of sneezewort. Am înțeles, deci. Deci e mai puternic oarecum Leviosa. Decât Leviosa. New spell acquire. Levitation charm in Garden Leviosa, you can levitate and move objects, da? Deci acum e chiar mai puternic. Control position of the movement F, ok. Well done. Feel free. Deci... asta e Leviosa? Da. Control enemies. Utility. Bun, deci îl putem pune aici, zic eu. Împreună cu repair și cu chestiile astea. Astea alte nu ne folosesc, nu adept în chamber room, map. Da, transfiguration și asta la fel și asta tot la fel, deci nu sunt foarte utile, sincer. Wingardium Leviosa here in the greenhouse. I've set some crates out for you in the next room. Wingardium Leviosa. You're a natural. V. Ah, ok. Și am prins... ok. Publication Castle. Nu știu cine... De ce aparțea, că în joc numai cred că apare. Hai să dăm un pic pe online. Quietly. I am glad that you received my owl. Deci, You need to da. stay low and remain quiet. Să rămânem așa. What's going on? Why are we all the way out here? De ce As Dumnezeu stă aici? promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. Ok. I followed him to the Hog's Head. I Harlow. noticed Nu mai him știu cine e reading a ăla. letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal Ok. of Victor Rookwood. Purta sigilul And Victor after you Rookwood told și... me that Rookwood Deși and ăștia doi Harlow sunt were în after cărdășie, you, Corvei. I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. For good. Bun. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why Deci I l-a went to urmărit pe you. omul până aici, I need your holy. help to retrieve it. Dacă vrem, nu putem merge la I'll help minister, you că nu o find să that crede letter. nimeni. I'm glad to hear it. Plus, Rookwood are oamenii lui. E cam bogat și își I'll check permite. the main gate. See Bun, if hai I să vă can zic o find chestie, the că way. pe cei care sunteți confuzi și n-ați văzut jocul de la început. Rookwood și Ranrock sunt doi diferiți. Unul e un goblin și unul e un tip bogat care e politician sau nu știu ce chestii. Revelio. Hai să vedem dacă putem merge pe aici. Ashwine the Rags. Nice. Putem urca, cred că pe aici. Mod. Aia zic, tată. I wonder what that does. Well, that didn't work. Perhaps something with a bit more force. Wingardium Leviosa. Nu. De puls atunci. Also. That did it. Wingardium Leviosa. Ok, face sens. Levioso. De urca așa cu Levioso. Revelio. Bun.
I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Ok, am înțeles. Deci trebuie să intrăm aici atunci. Cum putem intra? Deci aici ne ciucim și nu prea mere. Am înțeles. Da, o incendiu direct. Nu mă lasă să trec prin ăsta. Ar trebui să pot dau cast-uri și în timp ce stau. Like. Zic și eu, nu știu. Dar mă rog, să intrăm pe dincolo, cred că. Pe aici, pe undeva. Must be another way in. Da. Uite așa. Bun. Și acum ne băgăm pe aici, am înțeles. Deci ai putea să dai cast direct de aici, nu știu ce să zic. That looks as if it might raise the gate. Bun. Aha. Accio, Wingardium Leviosa. Accio. Wow. Bă, în mintea mea avea mai mult sens să blochez pur și simplu aia, bagi o predică în față, o piedică. I knew you could do it. This way. I will get the door. Ia. Ai ca la Hamora. Da, asta că să învățăm și skill-ul mai That is the mare. main keep. My guess is that we'll find Hallow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. Ia aud. Da. Ule. What? Bă, braconierii! Highwing. Do you know that hippogriff? Da. Trebuie să le aducem înapoi. Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? Bun. This is our chance. Go! Deci să reușim cumva. Blasted. There's got to be another way to get up to the roof. Bun, deci trebuie să ajungem Somewhere. undeva pe acoperiș. Accio. Wingardium Leviosa. Bun. Hai că nu ți iei tot timpul cum vreau eu. Hai să punem asta de fapt așa. Zic eu că e mai bine. Așa. Not the safest place to sneak Am into. apăsat ca un prost pe ăla. Din greșeală. I'll check your pockets after you're dead. Am I supposed to be in? Confringo. Incendio. Expelliarmus. Accio. Da. Lumos. N-am crezut că vine chiar aici. Ok, ok. Am luat un pic de țeapă, moment. Nu și-am luat. 87 bănuți. Me. Trifficus totalis. Clasic. Are you even trying? Incendio. Incendio. That. Accio. Confringo! Protego. Glacius. Bun. Incendio! Leviosa. This is a fast way to get yourself killed! Incendio. Ok. Hai că eu mai știu ce apăs și ce nu. Confringo! Deci chiar au vrut să mă bat jocul cu ei. Revelio. Mai avem chestii? Nu, mai avem chestii. Hello, Hamora.
Hai să facem la Hamora și să vedem dacă ne descurcăm. Bun. Și ăsta. Așa. Bun. Hai că ne-am descurcat bine. Lumos. Nu. Nu prea vrem asta. Ce Dumnezeu, mă? Se aude. I hope Natty's having an easier time of it. Da, sperăm că... level 2. Deci aici o să trebuiască să mai revenim dacă mai trebuie. Urât. You're going home in a wooden box! Nice. Să mergem așa tip-til, tip-til. Astrid, nu știu cine e ăsta. Pandicate Roacher Note. Deci e un braconier din ăsta. Ok, nevermind, nu ne interesează. Revelio. Highwing. It's all right. Wow, sunt mulți. There you are. Ia-l pe ălaltul, hai. Come on. Urcă. Urcă. Op. Ok, dacă am luat-o pe aici. Ma. Clasic. Hai că am reușit să scăpăm bine. Hai să-și dăm la și noi primul nostru pet. Ce fly sound. Și toggle fly speed. Meow. There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run. Deci, descend sau ascend. Deci cu speed-ul. Unlimited power. Meow. Deci nu funcționează ca mătura, adică se lasă și un pic jos, mai cresc, chiar se ridică, e interesant. Păi stai pe control, descend, ascend. Am înțeles. Dei. Mamă, cum se vede. Și Atomic sunt atât e fain făcut, du-te bă. Nu ne vede nici naiba la ora asta. Dă-i așa, da. Hai că băgăm boost. It's incredible, isn't it? Yep. Mare șmecherie. Holy. Aici ne-am ajuns la trecută, oare trebuie să că... Ajungem, nu. Pune pe aici, parcă. Yep. Nice one. How exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. Hai că ne-am descurcat bine.
Rupă și voi la Igul Don't worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Summoned it straight out of Hallow's hands. Dacă au găsit I scrisoarea. will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Da. Be on your guard. Of course. Deci au folosit What did the letter say? cărți That destul de Rook was urâte. looking for a phoenix. Caută un Not phoenix, sure where he will Rookwood. find one. But it also included Hallow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough Okay. to connect Hallow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees Da, it. trebuie să facem chestia asta. Now, tell me, Phoenix where did doar you meet drept these un people? Dumbledore avea I've only în met Harry Hogwarts. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Da. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. See Deci you vorbesc out cu... soon. Ok. I shall have much to tell you. Hai, Gwyn are prietenă, bă. Nice, am zis ăștia avem și noi prietenași. Hai, Gwyn, new item unlock. Away, Highwing! Away! How inconvenient travel. Hai că am ajuns aici. Welcome to the map chamber. Ia să vedem un picuț. Care ești It would pilosul? be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. Deci suntem bun. Can be. Hai să vedem care treaba cu tipii ăștia. Deci le lăudau, I bă, received oameni. your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once. but Au they fost had a cândva falling out. apropiați de You noroc. believe he can be trusted? Să zicem, nu știu, i-am adus la... Hai să zicem. Hai să zicem așa. I believe he's trustworthy, yes. He seemed sincere, and Sirona Ryan trusts him. Very well. Supposing Bun. he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm he hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You Yep. have been busy. Let's hope your Deci ideea e că noi am efforts ajutat episodul trecut, episodul care trebuie să mergeți să-l vedeți. Despre cum Lodgok did cu... mention that Ranrock is searching N-am for something, făcut but cumva he ca couldn't say what. Perhaps that noi să helm dăm un yields some artefact la answers. tipul ăsta, să meargă la Ranrock și să-l convingă că e ok, da? Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Yep. Rookwood Castle. My former residence, yes. That castle is also the location Ce a of my fost? next trial. Ok. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark Yep, wizard? un vrăjitor malefic. I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, Ok. it is home to a source of power that would be devastating. Deci in avem the ceva wrong acolo, chestii care hands. n-ar I do trebui să wish le I had afle the restul. luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Să găsim portretul lui, Well, deci sir. pe scurt. I'm on my way. Best of luck. Ok. Asta o să se întâmple doar episodul viitor. Dacă vă rupeți butonul ăla de like. Deci ne vedem acolo cu domnul profesor Fig. Dar cum am spus, episodul viitor. Așa că, na, eu v-am păcit. Ne auzim atunci mâine cu alt episod fain. Ups, sau mai jucăm aici. Mai avem încă câteva speluri de învățat. Aici mai avem de descoperit doi profesori. Și în rest, totul e perfection. Na, eu v-am păcit. Bye!